Salut YouTube! Am venit cu un nou videoclip. Da, de data asta o să vă zic lucrurile pe care le urăsc. Și ăsta va fi și TITLUL al videoclipului. A videoclipului. Ok, lucrurile pe care le urăsc. 1. Înainte din clasa 1 până în clasa A, ați înțeles? Eu mă trezeam tot timpul la 7. Și tot timpul când eram în vacanță, eu mă culcam la 1 și la ora 7 mă trezeam. Și nu mi-era somn. Dacă nu era școală și mă trezeam la 7, ai, mi-a somn în ultimul hal. Ok. Asta ușeam. Asta uram înainte. Și ce vreau să mă mai zic. Iar acum în casa a 5 sunt după amiază și aș da orice să fiu de dimineață. Pentru că eu când am 6 ore la 7, când am 5 ore la 6 și chiar urât eu. E urât. Hai că nu mai am timp să mă joc cu prietenul meu, nici cu Ștefan. De exemplu, când eram în clasa 4, mergeam Ștefan, când era școală tot timpul, aproape în fiecare zi. Și da, eu mă rog acum ca în clasa a 6 să se vede dimineața. Da, ok, mai sunt lucruri pe care le urăsc. Al doilea lucru pe care le urăsc. Mă enervează tot timpul că nu am voie prea mult la calculator, fiindcă mi stric ochii și ca calculator și televizor trimite niște radiații pe care și te doar capul, asta mă enervează. Dacă nu ai exista radiațiile alea, asta o viață întreagă la televizor, la televizor și la calculator. Ok, gata, am venit, eu acum am voit un pic. Ok, un alt lucru pe care îl urăsc. Da, urăsc când este iarnă și e frig rău afară, mă enervează rău. Dar că e frig, trebuie să mă îmbrac, eu chiar că am mănuși, dacă intru în zăpadă puțin, îmi e frig. Da. Și cred că o să continui să ia de pe YouTube. Cred că o să continui să fac videoclipuri și adică canalul ăsta pe care fac acum videoclip este pentru vlog. Iar ăla cu Andrei joacă YouTube este pentru GAMING. Adică pentru joc. Da, nu am făcut de mult un videoclip pe ăla pentru că am frapsurat un pic și chiar urât. Ok, eu cu Cristi nu cred că o să mai fac videoclipuri. Că Cristi are treabă, nu, că Cristi nu mai vrea, de ce să apar eu pe YouTube? Eu am zis, dacă nu vreau să văd oamenii, mă supăr. Ok, pentru ce vă mai zic, deci, lucrurile pe care le urăsc și încă ceva nou? Care este diferența, adică care este diferența între fete și băieți? La băieți. Băieții. De că fetele sunt mai un pic mai, uite, cam atâta și mai urâți. Femeile sunt mai frumoase. Băieții au ceva numit ceva de mai jos, n-am să vi-l arăt, că e urât, dar cred că înțeleg, cu P începe.
că nu vă zic. Iar femeile, la fel cu începe da este alcool. Da, este o diferență uriașă. De exemplu, fetele au palum, băieții nu l-au. Femeile au geantă unde și banii, băieții au portfel unde îți țin bani. Femeile au deodorant pentru sub braț și băieții au, nu știu, altceva. Singurul lucru pe care este la fel între băieți și fete este că și băiatul și fata se dau cu P-A-F-U-M. Ăsta e singurul pe care e la fel. Bun, cred că cam atât a fost. Mulțumesc că m-ați văzut și ne vedem la un alt video. Clay. Pa, pa.